Ești curioasă să vezi ce se întâmplă cu adevărat după o ședință de criolipoliză? Știm cu toții cât de frustrant este să investești într-un tratament corporal și să nu știi la ce să te aștepți. Incertitudinea poate fi stresantă, nu-i așa? În primul rând, vei simți o ușoară senzație de răcorire, urmată de o relaxare profundă, unde un terapeut artistaș clinic îți va oferi cele mai bune sfaturi de alimentație pentru ca dieta să rămână doar o amintire. După o ședință vei începe să vezi schimbări. Urina devine galbenă, tulbure și urât mirositoare. Acesta este primul semn că celulele grase încep să se elimine. După 3-4 săptămâni, încep să simți schimbări reale, dar cu adevărata magie se întâmplă în 2-3 luni, când corpul tău finalizează procesul de eliminare a celulelor grase distruse. Vei pierde după o singură ședință între 3 și 8 cm, dar cel mai bun lucru este că odată eliminate, celulele grase nu se mai regenerează. Și să fim sinceri, sentimentul de vinovăție și stresul de a nu-ți îngriji corpul cum trebuie pot fi copleșitoare. Imaginează-ți un viitor în care să te simți excelent în pielea ta, unde stima de sine nu este doar un vis, ci o realitate. Sunt Gabriela de la Artistaș Clinic. Din dorința de a vedea cât mai mulți oameni fericiți, am creat o ofertă specială, 30% reducere și o consultație gratuită. Programează-te acum!